Irina Karpinska, refugiat din Kiev, este cea care a numit Casa Mamelor Ucrainene din Suceava Casa Puterii. De la activități pentru toate categoriile de vârstă până la consiliere psihologică, financiară, juridică, de toate a găsit aici. Plus prieteni, români și ucraineni, pe care se poate baza în orice moment. Fugită din calea războiului, Irina a ajuns la Suceava venind din Kiev cu doi copii și cu tatăl ei. Я з України, з міста Київ, в Сучаві перебуваю вже майже рік. 14 грудня буде рік. І хочу трошки так розпочати з нашої української традиції. У нас на Україні є така традиція – місце сили. То саме це місце, де зараз ви знаходитесь, це наш хаб, це і є місце сили для українських людей, які тут перебувають. В цьому місці ми можемо мати спілкування, ми можемо мати підтримку. Ми тут отримуємо освіту, ми отримуємо різну гуманітарну допомогу, дуже багато різних заходів, закладів. Все, що потребує людина, яка приїхала в евакуацію сюди, в Румунію, це є в нашому хабі. Що стосується підтримки, підтримка сама різна, починаючи з гуманітарної допомоги, фінансової допомоги у вигляді грошової допомоги, у вигляді ваучерів, у вигляді якихось наборів гігієни, все, що зараз потребує жінки з дітьми, які тут перебувають, бо зараз тут, ну, загалом жінки і діти, вони все можуть отримати тут, в нашому хабі. До речі, тут дуже багато різних організацій, які співпрацюють і які саме надають цю допомогу. Ще хотіла трошки розповісти саме, ну, про наповнення цього місця. Воно наповнене добротою, воно наповнене щастям, воно наповнене людьми, які тут можуть надати нам підтримку, освіту. Тут дуже багато різних занять, починаючи заняття з маленькими дітьми і закінчуючи з мудрими посиденьками для наших батьків, для бабусь, для дідусь. Дуже багато різних таких освітніх програм. Тут працює юрист, тут працює фахівці, які надають заняття дітям. Також тут є психологи, які надають підтримку жінкам з дітьми, які сюди приїхали. І на вечір вже в нас є дуже багато різних розважальних закладів. Це настольні ігри, це і для жінок такий релакс, де ми можемо виготовляти різні жіночі прикраси, щоб трохи відпочити. Дуже багато різних закладів. Ну, мабуть, саме важче – це те, що коли людина їде кудись, хочу наголосити, що ми тут, ну, не є за власним бажанням, ми, ну, внаслідок війни сюди приїхали. Це невідомість, це брак спілкування, це ізоляція і самотність. Але хочу все ж таки наголосити знов про це місце, що саме тут ми відчуваємо себе в безпеці, тому що, що стосується мене, я тут не сама, тут багато різних жінок, таких же, як і я. Тут ми можемо отримати будь-яку консультацію, тому що ми приїхали в чужу для нас країну, ми можемо щось не знати, ми не знаємо юридичних питань, ми можемо не знати якісь питань з огляду проживання нашого тут. І просто спілкування. А саме легше – це те, що я тут не сама, тут є люди, тут є такі жінки, тут ми можемо отримати підтримку в вигляді якоїсь освіти, що зараз на Україні важко. То є це саме легше, що у нас тут є підтримка і є спілкування, просто людське спілкування. Тому що зараз, мабуть, людям з України багато чого не треба. Їм треба безпека і просто спілкування. Ну, з такими ж, як вони, звичайними людьми. Тут також ми можемо ще десь набути якісь таких, скажімо так, навичків щодо Румунії, щодо румунського народу, якась культура нова, якась нова мова, нові якісь, ну, звички. Ну, це теж все дуже цікаво, тому що, незважаючи на те, що йде війна, все ж таки людина хоче розвиватися, якось спілкуватися, набиратися якогось досвіду, якоїсь освіти, ну, бачити просто приємне обличчя, що можна кудись прийти, не тільки бути вдома, а десь є це місце, де десь такі ж люди, такі ж жінки, таке ж спілкування. Просто випити каву з кимось. Ну, це легше.
Irena Duman a fost mai întâi beneficiară, apoi a devenit angajată a Asociației Institutul Bucovina. Ea a învățat pe ucrainenii veniți aici limba română la nivel conversațional, apoi s-a implicat în ateliere de gătit. Irena este din Cernăuți și stă la Suceava cu soțul, cei doi copii și mama soacră. În februarie voi avea 2 ani de când sunt în România. Începând că prin luna aprilie așa am aflat de Institutul Bucovina că este și era grupuri suporturi pentru ucraineni în fiecare săptămână, în fiecare miercuri. A fost grupuri de suport pentru ucraineni. Adică ne îndruma prin multe drumuri, că care vroiau să meargă mai departe în Europa, care vroiau să angajeze aici la muncă, care își căutau apartamente și chirie și prin aceasta ne-am început a face o familie mult mai mare, mai mare, mai mare. Care veneau, plecau, rămâneau. Și tot așa ne-am deschis mai mult, cum să zice, brațurile pentru ucraineni și eu, care eram o persoană foarte închisă, care eram mai mult de jumătate de an aici, în România, și nu primeam pe nimeni, știți? Eram închisă o persoană așa și cu ajutorul la Leonie, care m-a pus să fiu câteva zile în locul ei, că trebuia să meargă cu treburi. Și atunci am văzut că pot ajuta cu ceva, să fiu de gen cu un ajutor. Deci, din ajutat, ai devenit și tu om care ajută. Da, așa mai puțin, dar eram, știți, la distribuire. Când Aleona avea nevoie de mine, eu eram tot timpul să o ajut. La distribuirea de alimente. Și de la alimente, haine. Da, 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 da. Și cu aia, pincet, pincet, am început la Bucovina, am fost prima dată salariată de Institutul Bucovina, că am fost o lună de zile învățătoare de limba română online pentru ucraineni. Adică era undeva până la 40 de persoane la care le-am citit limba română, cum o știu eu, de la mine de acasă. De la cine știi tu limba română? Am învățat-o acasă. Am terminat școala română. Tot în unde fiind? Din Cernăuți. Terminând școala română, mai discurc în limba română cum știu eu. Și ai făcut cursuri cu ucraineni? Da. Ai învățat câteva cuvinte astfel încât ei să se poată descurca cât de cât, nu? Da, da. Ca mai ușor, nu am fost ca profesoare de școală care să le învețe doar gramatica. Cel mai important să știe cum să se, în comunitate se intre, se întrebe la medic cum se ducă, la farmacie, de ce au nevoie și așa mai departe. Cu cine ai venit aici? Cu familia. Adică este soțul și 2 copii și soacra. Avem așa și copiii sunt la școală, la grădiniță, noi cu soțul așa, acasă. Și cu activitățile? La ROA Info Hub, da. Am avut foarte mare plăcere când Aleona a zis că noi vom deschide Casa Mamelor Ucrainence, unde vom face diferite activități, unde vor fi copii, părinți, mame, bunici și trebuiască să le oferim o mână de ajutor, ca și psihologic, ca și cu ce vom putea, cu cele le vom ajuta. Și așa s-a evit la noi o idee cu doamna Aleona și cu Institutul Bucovinei să facem atelier de gătit. Tu fiind foarte pricepută, cel puțin la 10 ori, că le-am gustat și pot confirma. Și am făcut atelier de gătit. Prima ce am gătit noi aici cu mamele ucrainence au fost păscuți, adică ca un fel de cozonac de Paște. Pasca de Paște, înfrumușițată, și am dat la diferite organizații care pe noi ne-au ajutat. Adică mamele ucrainence au pregătit și le-am oferit la organizații de care am fost susținute aici în România. Peste 400 de familii de refugiați ucraineni au beneficiat, începând cu luna martie 2022, de consiliere și sprijin material substanțial din partea Asociației Institutul Bucovina. Acordarea de sprijin material a inclus distribuirea de pachete de igienă, vouchere pentru alimente și îmbrăcăminte, precum și pachete școlare, pentru a asigura satisfacerea necesităților de bază ale beneficiarilor. Serviciile de suport au fost oferite în paralel cu facilitarea accesului la activitățile de tip grădiniță și after school pentru copii din Ucraina.
Ne-am dorit ca serviciile pe care noi le furnizăm să fie bazate pe nevoile lor. Nu are sens să furnizezi servicii care nu ar fi utile unei anumite categorii de beneficiari. Bineînțeles că în această dezvoltare a serviciilor, mulți dintre beneficiarii noștri au ajuns să fie colegii noștri și să lucrăm împreună pentru o mai bună integrare a cetățenilor ucraineni în comunitatea românească. Cred că una dintre cele mai importante linii a fost aceasta cu solidaritatea între cele două comunități, pentru că ne-am dat seama că suntem aproape, ca și graniță, dar aici suntem și mai aproape, pentru că am avut același țel de a face șederea persoanelor aflate pe teritoriul României să fie o etapă peste care să poată treacă mult mai ușor, pentru că în spatele acestei veniri, cu siguranță, se află o traumă, se află un parcurs greu. Iar tot ceea ce ne-am dorit noi a fost binele celor care ne înconjoară. Județul Suceava a gestionat peste 2,5 milioane de refugiați ucraineni din România, cel mai mare număr din țară, potrivit prefectului Alexandru Moldovan.